Salutare, dragi prieteni! Ucraina caută soluții la problema acestor atacuri masive rusești cu rachete și cu drone. Roiuri întregi de rachete și drone atacă obiective civile din cele mai îndepărtate din Ucraina, inclusiv în Liov sau, de exemplu, în Ivano-Frankivsk a fost cel mai mare atac de la începutul invaziei asupra orașului și asupra comunității din Ivano-Frankivsk. Deci caută soluții pentru a reuși să vizeze bazele militare, cât și fabricile de componente și din industria de război care produce pentru această mașinărie de război a Rusiei. Dintre cele mai îndepărtate fiind, de exemplu, aeroportul din Olenia, care este din apropierea Finlandei, undeva în nord la vreo 2000 de kilometri, 2000 și ceva de kilometri distanță de Ucraina, sau baze mai apropiate care includ cele din jurul Moscovei, Moscova, Sankt Petersburgul, cât și, bineînțeles, fabricile de drone și de componente de drone, inclusiv cea din Tatarstan. Și dacă vorbim despre atacurile ucrainene cu drone care s-au mulțit, da, într-adevăr că acestea sunt cu rază lungă de acțiune, dar au o problemă majoră. Încărcătura nu este de câteva sute de kilograme, ci de câteva zeci de kilograme. Și mai precis, ca exemplu, o încărcătură pe o dronă Lyuti este undeva la 50 de kilograme, încărcătura cu explozibil, iar pe o rachetă, de exemplu, este la 200-300 de kilograme, chiar 500-550 de kilograme pentru rachetele Tomahawk. Deci o să vedem în materialul de astăzi cum își doresc și de ce își doresc ucrainenii atât rachetele americane Tomahawk, cât și rachetele Taurus, care nu sunt cu o rază așa de mare de acțiune precum Tomahawk-urile, dar ar putea să atingă deja Moscova sau Sankt Petersburgul. Pentru zone mai îndepărtate, baze militare mai îndepărtate precum Olenia sau Tatarstan, ar fi nevoie în continuare de rachetele Tomahawk. Deocamdată știm că ucrainenii pot lovi cu rachete, deci cu încărcături mai mari, explozibil, pot lovi doar cu rachetele Attack-MS sau Storm Shadow. Storm Shadow bate la 250 de km, Attack-MS undeva la 500-550 de km. Deci nu poți viza bazele din adâncimea Rusiei cu aceste două rachete. În timp ce SUA analizează posibilitatea folosirii unor Tomahawk-uri pentru Ucraina, iată cum ar putea fi folosite împotriva Rusiei. Într-o măsură ce ar reprezenta o creștere semnificativă a capacităților de foc ofensive ale Ucrainei, vicepreședintele american J.D. Vance a confirmat pe 28 septembrie că SUA analizează furnizarea de rachete Tomahawk către Kiev. Este ceva asupra căruia președintele va lua decizia finală. Ceea ce va face președintele este în interesul superior al Statelor Unite ale Americii, a declarat Vance pentru Fox News într-un interviu. Știu că purtăm discuții chiar în acest moment despre această problemă, a continuat Vance. Președintele Volodymyr Zelensky a cerut lui Trump să furnizeze Kievului rachete de croazieră cu rază lungă de acțiune Tomahawk în timpul unei întâlniri cu președintele SUA în marja adunării generale a Națiunilor Unite, a relatat Telegraph pe 26 septembrie. Raza de acțiune a Tomahawk ar reprezenta cu siguranță o îmbunătățire semnificativă pentru arsenalul Ucrainei, în special în ceea ce privește capacitățile de atac la distanță, a declarat Federico Borsari, cercetător la Centrul pentru Analiza Politicilor Europene, CEPA, pentru Kyiv Independent la începutul acestui an. Acest lucru ar permite Ucrainei să livreze o sarcină utilă mult mai grea împotriva țintelor în comparație cu ceea ce folosește în prezent. Ce este o rachetă Tomahawk? Tomahawk este o rachetă de croazieră subsonică, cu rază lungă de acțiune, concepută pentru lovituri de precizie împotriva țintelor terestre. Are o rază de acțiune între 1600 și 2500 de kilometri, a spus Borsari, deși a adăugat că orice versiune primită de Ucraina ar putea fi limitată la 1700 de kilometri. Acestea au fost folosite pentru prima dată în luptă în timpul operațiunii Furtună în deșert din 1991 și rămân o parte esențială a arsenalului american cu rază lungă de acțiune. Fiecare rachetă costă în jur de $2 milioane și este fabricată de Raytheon. În prezent, aș spune că este principalul instrument al SUA pentru a ataca ținte terestre foarte îndepărtate și este lansat în mare parte de pe platforme navale, inclusiv submarine și nave de suprafață, a spus Borsari.
Tomahawk poate zbura la altitudini joase și poate efectua manevre evazive pentru a minimiza riscul de a fi interceptată. Cea mai recentă versiune a rachetei poate fi, de asemenea, reprogramată în timpul zborului și poate chiar să se aventureze deasupra unei ținte înainte de a o lovi. Este o rachetă de croazieră foarte rapidă, deși tot subsonică. Folosește o combinație de diferite sisteme de ghidare pentru a fi foarte precisă, a spus Borsari, adăugând că poate lovi o țintă la, aproximativ 30 de metri, dacă nu mai puțin. Tomahawk-ul poartă și un focos foarte puternic, care cântărește între 400 și 450 de kilograme, în funcție de configurație, a adăugat el. De ce Ucraina vrea Tomahawk-uri? Rachetele Tomahawk se află de ceva vreme pe lista de arme dorite de Ucraina și au fost incluse în planul de victorie al președintelui Volodymyr Zelensky, pe care acesta i l-a prezentat președintelui de atunci, Joe Biden, în octombrie 2024. Rusia are un avantaj vast față de Ucraina în ceea ce privește rachetele și folosește în mod regulat propriile sisteme de rachete de croazieră, cum ar fi Calibr, pentru a ataca orașele ucrainene, precum și sisteme balistice precum Iskander. În ceea ce privește rachetele de croazieră, Ucraina se bazează în prezent pe arme furnizate de Occident, cum ar fi Storm Shadow, care au fost folosite cu mare succes, dar au o rază de acțiune de doar aproximativ 250 de kilometri. Pentru atacuri cu rază lungă de acțiune, Ucraina se bazează în prezent pe drone și rachete asemănătoare dronelor, precum Palianitsia. Dronele provoacă pagube, pot zbura în ferestrele fabricilor de apărare din interiorul Rusiei, a declarat Ivan Stupak, fost ofițer SBU și fost parlamentar ucrainean, pentru Kyiv Independent la începutul acestei luni. Dacă ne atacă, le vom răspunde. Dar să fim sinceri, 50 de kilograme de explozibili sunt doar 50 de kilograme, 500 de kilograme într-o rachetă pot face diferența. Ucraina are propria rachetă de croazieră produsă pe plan intern, Flamingo, cu o rază de acțiune declarată de 3000 km și capabilă să transporte un focos de 1150 kg. Însă producția de serie nu se așteaptă să înceapă până anul viitor, așa că în prezent nu este disponibilă în cantități semnificative, deși s-a raportat că a fost folosită într-un atac recent în Crimea ocupată. Ce ar putea lovi Ucraina cu Tomahawks? Raza de acțiune a rachetei Tomahawk ar deschide zone întinse ale Rusiei pentru atacuri cu rachete ucrainene de rază lungă de acțiune, în special Moscova și Sankt Petersburg. Ucraina vizează în prezent în mod regulat capitala Rusiei cu drone și, deși acestea rareori provoacă pagube, au un efect psihologic asupra populației ruse, provocând totodată perturbări pe scară largă, în special prin închiderea aeroporturilor rusești. Aceste perturbări nu sunt accidentale. Fac parte dintr-o campanie de presiune asupra logisticii, sistemelor de apărare aeriană și moralului public, a declarat Serhii Braciuc, purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațiunilor Sudice al Armatei, pentru Kyiv Independent în luna mai. Populația rusă trebuie să plătească pentru acest război. Dormitul în corturi la aeroport nu este cel mai mare preț, dar afectează moralul. Rachetele Tomahawk ar permite lovituri mult mai precise și puternice asupra Moscovei, lucru la care a făcut aluzie Zelensky într-un interviu recent. Vor trebui să știe unde sunt adăposturile antiaeriene, a spus Zelensky despre oficialii Kremlinului. Trebuie să știe că noi, cei din Ucraina, vom răspunde. Dacă ne vor ataca, le vom răspunde și noi. O altă țintă care ar putea fi printre primele vizate de Ucraina sunt bazele aeriene de la care Rusia lansează atacuri masive cu rachete împotriva orașelor ucrainene. Ucraina se străduiește de mult timp să le vizeze, deoarece Moscova și-a ținut flota aeriană departe de armele dezvoltate de Kiev pe plan intern, precum și de cele furnizate de țările sale occidentale. Acest lucru s-a schimbat odată cu operațiunea Spiderweb, care a văzut utilizarea îndrăzneață a dronelor cu vedere la persoana întâi, FPV, desfășurate în interiorul Rusiei pentru a viza și distruge un număr semnificativ de aeronave rusești. Însă operațiunea a fost planificată de 1 an și jumătate și pare, cel puțin deocamdată, să fi fost una singulară. Rachetele Tomahawk ar putea ataca în mod regulat baza aeriană Olenia din regiunea Murmansk a Rusiei, una dintre principalele rampe de lansare pentru atacurile în masă cu rachete rusești împotriva Ucrainei.
Și poate cel mai important aspect în etapa actuală a războiului, rachetele Tomahawk ar da un impuls semnificativ campaniei din ce în ce mai reușite a Ucrainei împotriva infrastructurii petroliere și gaziere rusești, o sursă cheie de venituri ale Moscovei care contribuie la alimentarea invaziei sale totale în Ucraina. Cele mai eficiente sancțiuni, cele care funcționează cel mai rapid, sunt incendiile de la rafinăriile de petrol ale Rusiei, de la terminalele și depozitele sale de petrol, a declarat președintele Volodymyr Zelensky pe 14 septembrie. În ultimele săptămâni, Ucraina a provocat atât de multe astfel de incendii încât exporturile de motorină rusească au scăzut la niveluri nemai întâlnite din 2020, exacerbând o criză gravă a combustibilului și asta folosind în mare parte doar drone. Chiar și cu drone, care au o sarcină utilă relativ mică în comparație cu Tomahawk, vorbim despre rafinării rusești care sunt nefuncționale de săptămâni întregi, a declarat pentru Kyiv Independent Scott Lucas, politolog și profesor de studii americane și politică internațională la Institutul Clinton al University College Dublin. Cantitatea de pagube pe care un Tomahawk le-ar putea provoca cu o lovitură directă ar bloca totul pentru o perioadă mult mai lungă de timp. Ucraina paralizează economia Rusiei cu aceste atacuri, iar situația nu va face decât să escaladeze. Dificultățile chiar dacă SUA dau undă verde echipei Tomahawks pentru Ucraina, o întrebare majoră rămâne. Vadim Skibitski, șeful adjunct al Agenției de Informații Militare a Ucrainei, HUR, a declarat pentru The Guardian pe 15 iulie că rachetele Tomahawk nu sunt ușor de utilizat. Principalele platforme de lansare sunt nave de luptă sau bombardiere strategice. Nu avem niciun avion de bombardament strategic, a spus Skibitski. Această lipsă a unei platforme de lansare ar însemna că și SUA ar trebui să ofere una. Probabil că ar trebui să vină cu sisteme de lansatoare Typhoon, a declarat pentru Kyiv Independent Fabian Hoffman, cercetător doctorand la Universitatea din Oslo, specializat în tehnologia rachetelor. Fabricat de Lockheed Martin, Typhoon este un lansator mobil conceput să lanseze mai multe tipuri diferite de rachete, inclusiv Tomahawk. Alternative pentru Tomahawk. Pe măsură ce discuțiile privind armele occidentale cu rază lungă de acțiune continuă, alte sisteme ar putea fi mai fezabile pentru Ucraina pe termen scurt. Când ne gândim la potențialele arme pe care SUA le-ar putea furniza Ucrainei, cu o rază de acțiune mai mare decât ATACMS, ar trebui să luăm în considerare, de exemplu, racheta comună aersol, JASSM, a spus Borsari. Are o rază de acțiune de aproximativ 1000 de kilometri, este foarte puternic și ar putea fi o soluție bună pentru Ucraina și mult mai ușor de integrat în aeronavele ucrainene în comparație cu Tomahawk. Și există o altă opțiune la orizont, Germania va furniza Ucrainei noi rachete cu rază lungă de acțiune, foarte curând, a declarat cancelarul german Friedrich Merz pe 17 iulie, fără a menționa numele armelor furnizate. Ucraina va fi mult mai bine poziționată și va folosi aceste sisteme și va primi sprijinul nostru în ceea ce privește aceste sisteme în săptămânile și lunile următoare, a declarat Merz. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!